Bună ziua, ce doriți? Agent șef Centrului Soiuz, sindicatul poliției Cod. Doamna Iordache Padovan, nu? Da. Hai departe. La nivelul postului de poliție Corbi, în același timp vă aduc la cunoștință că și eu vă înregistrez cu camera învățare, da? La nivelul postului de poliție Corbi sunt înregistrate mai multe petiții la adresa dumneavoastră. Drept urmare, am venit să vă înmânez o invitație. Nu, mulțumesc. Refuzat. Dacă există o cerere formulată de mine, ori de protecție împotriva poliției, da? Aia e altă problemă. Nu este altă Probabil problemă. la cunoștință la momentul Nu este altă. Vă rog frumos să nu mă mai Eu până hărțuiți. una alta am venit să vă înmânez o Nu cetate. mânați nimic, eu nu primesc nimic. Deci pentru data de 4/4/2025, adică vineri, la ora 9, vă invit la postul de poliție. Nu mă invitați niciunde. Stați departe de mine pentru că am fost violentată Stau departe de colaboratorii dumneavoastră. Vă invit. Iar poliția a mințit cu probleme în față. Stați departe de mine. Nu stăm de vorbă. Nu stăm de vorbă. Persoanele respective m-au agresat. Ascultați și vă spun eu. Vă aduc la cunoștință că veți fi sancționată foarte bine. legale. 200.000 de amenzi deja am în capul meu, Foarte da? bine. Deci o să mai luați întotdeauna în plus. Eu v-am lăsat invitația. Dacă dumneavoastră aveți plăcerea, puteți să veniți bine. Dar nu este vorba de plăcere, da? Există vreo posibilitate ca noi aici vorbim de lege. Membru de familie, nu știu să zic, aveți încredere în vreo persoană din... Pardon? Aveți, zic, încredere într-o persoană cu care putem să stăm și noi de vorbă, din familia dumneavoastră? Dumneavoastră sunteți polițist când aduceți această afirmație? Nu, vă întreb dacă puteți avea încredere într-o persoană ca să putem discuta, să persoanele respective sunt eu. Conflictul. Noi nu discutăm, domnule polițist, între ghilimele polițist. Am înțeles. Eu sunt jurist internațional. Vă bate joc de român, vă bate joc de inteligența mea, de studiile mele. Să știți că eu nu sunt altă persoană. Să știți că întocmesc un proces verbal prin care v-am înmânat citația, în care să menționez camera 274039, care a înregistrat și eu vă filmez faptul că v-am înmânat invitația. Dar spuneți-mi dumneavoastră, pe ce bază legală, care este baza legală pe care vă bazați invitând o altă persoană în locul meu, eu fiind major? Baza legală? Da. Este legea 61, articolul 31. Care? Vă puteți informa și dumneavoastră. Ce să le spuneți minciuni, cum mi-a spus fratele meu? Nu are legătură nimic. Avem, cum v-am spus, mai multe petiții. Mai multe sesizări. Dumnealui m-a amenințat că mă omoară cu parul în cap. De ce nu veniți să stăm de vorbă? Nu, mulțumesc. Poliția a venit aici, filmul este pe TikTok. Au venit și au mințit cu probleme în față relative la violențe. Încă o dată repet. Încă o dată repet să stați departe de mine. Nu mă așteptați. O zi bună. Nu mă așteptați pentru că nu vin. Dumneavoastră, câte plângeri penale aveți împotriva dumneavoastră? Câte? Spuneți. Câte aveți? Vedeți cum mințiți? Vedeți? Sute, domnule polițist. Și uitați-l cum râde. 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 Râzi. Te-ai făcut de râs. Și încă ceva. Parbrizul, da? Trebuie reparat. Parbrizul spart, crăpat. Să nu vă mai apropiați de mine, l-am prins cu minciuna, uitați-l. Mincinosul. Câte plângeri penale ai formulate, domnule polițist? La revedere, plecați cu violențele cu tot. Uitați-l, forțează nota. Dumnealor sunt așteptați să se predea, să fie arestați toți. Dar, da. O persoană, legea. Da. Nici o persoană nu se poate prezenta în locul meu. Și așa mai departe. Uitați, încă un delir, marca Poliția Română. Iată-i. Și aici închei. Iată cum l-am prins iar cu minciuna. Mai și râdea. Păi întotdeauna sunt puși să râdă. După ce aseară mi-au aruncat cu petarde în casă să-mi dea foc. Râde. O persoană. În locul unui major, jurist internațional, să se prezinte, să stea de vorbă. Noi nu stăm de vorbă. Conform legii, noi nu stăm de vorbă. În primul rând, indivizii aceștia trebuia să predea, să fie arestați cu regențiatrie de ani de zile. Au ascuns tot, cu acte false scrise de cordoneni și semnate de judecători, procurori, inclusiv de dumnealor, cu ei la pachet. Adică plângerile în calitate de învinuit, tot ei.
le soluționează și semnează acte false. Deci tot ei. Adică tu te judeci tu pe tine, tu te anchetezi tu pe tine, tu te disculpi tu pe tine. Pentru că tu spui că ești nevinovat tu. Cam asta e. Da, mulțumesc frumos. Cum îl cheamă individul ăsta? Am și uitat. Nici nu mă interesează. Pentru mine este unul dintre cei mulți care forțează nota. Știe foarte bine că merg la ambasada Franței acum. Știe foarte bine că o să anunț autoritățile din alte țări în numele cărora au semnat acte false ca să nu fie prinși. Știu foarte bine că adevărul se află și stă și râde. Și delirează la poartă. Ca să ce? Să-i mai filmez încă o dată, să-i pun pe TikTok și pe YouTube și toate aceste filmulețe să fie considerate probe, bineînțeles. Ia uitați-l cum a delirat iar. Mulțumesc, Nica Ionuț, pentru pornografie. Mulțumesc între ghilimele. Da. Și a venit să se facă de râs. Și să delireze. O să mă duc și la poștă, unde mi-au trimis o porcărie recomandată, după ce mi-au hărțuit familia ieri. Nu știu cum să mă mai hărțuiască. Când prin alte persoane, mințindu-mi familia, l-au băgat pe tata în spital, i-a prins cu minciuna săptămâna trecută. După ce mi-au terorizat familia. Tot cu probe furnizate de ei. Mâine merg la Pitești să le arăt cum minte poliția și pe violențe. Pentru că nu vreau să le arăt părinților să vadă așa ceva la 70 ceva de ani. Sau pornografie. Ia uite-l. Și forțează nota. Toate aceste infracțiuni se adaugă la celălalt. Și când vor fi ridicați, pentru că le-am rugat să se predea pașnic toată poliția, toată justiția și să aducă toate persoanele violente, inclusiv și toți membrii clanurilor. Interloc. Predea toate persoanele violente să se predea pașnic înainte de a cere ajutor internațional care va veni. Deja au semnat acte false scrise de Cornuneni în numele procurorilor, colegilor mei din Franța și nu numai, din Belgia. L-au trimis pe domnul Ciolacu să adreseze afirmații. Nici nu mai spun. De ce gen? Știți și dumneavoastră. În fața oficialilor în Qatar. Obligat, s-a conformat. De poliție, de justiție. Pentru că altfel îi făceau dosare penale. Intomeau dosare penale false, tixite de minciuni cu probe inventate. Probe fabricate, exact cum a procedat în cazul domnului Călin Georgescu, care este un om extraordinar de inteligent și nevinovat. Îl susțin eu, jurist internațional, care are toate probele împotriva rețelei criminale. Formate din clanurile interlope, toată justiția, toată poliția în România. Și colaboratori, bineînțeles, în stil domnului Iohannis. De acum foarte mulți ani. Și dumnealui va trebui să se prezinte să spună adevărul, pentru că nu are cum să mintă în fața probelor.